Bună, dragi uitători de animație. Acum am selectat pe 8-bit și 8-bit e de fapt un PlayStation care se joacă și are o față supărată și plângăcioasă și se poate juca, nu se poate juca pentru că este scos din priză. Priviți, este înfiorător, are un aspirator care trage hârtii caragioase, se uită foarte rău spre mine și de asta nu se poate juca și are niște fire foarte caragioase și hârtii caragioase și față caragioasă și atât. Și uite ceva. Uite ceva. Stai. Uite, este PlayStation-ul cu hârtii caragioase și este foarte lentă pentru că este scoasă din priză. Și uite, un zombie care este DJ și nu vede nimic și nu știe să fie DJ și știe să facă... Nu se poate abține pentru că el nu zâmbește niciodată și el este un zombie de fapt pentru că n-a dormit niciodată și are un ciocan chiar caragios, care asta îi se pare lui Mortis. Și Mortis este un vampir chiar caragios și eu sunt în grădina lui înfricoșătoare și caragioasă. Și acum o să intru în iarba înfricoșătoare și caragioasă și eu o să-i atac cu hârtiile caragioase, deși PlayStation-ul este prea caragios ca să fie bun. Și uite, nu știe să vorbească și este prea lent, este foarte lent din cauza că este scos din priză. Uite că nu știe să atace din cauza hârtiilor caragioase. Miau, miau. Când activat Wither-Turnet, adică arma specială a lui foarte caragioasă și este un cerc foarte caragios. Și acum este din nivel 10, foarte caragios și are 516 trofee caragioase și supărate. Și asta e șmecheria la jocul cu caragiosul. Și are o față foarte rea și este prea supărată ca să fie jucată. Și la Gift Gems, uite, treceți așa prin stânga spre dreapta, găsiți o linii diagonale și apoi treceți rapid și apoi treceți prin iarba aia și apoi treceți iar rapid și apoi faceți așa pe tot pe diagonală și o învingeți hârtia aia. Dar dacă sunteți cu Spike, omorâți mai bine dacă sunteți foarte aproape. La fel și cu Bull. Dar Spike omoară mult mai bine. Așa că vă recomand să vi-l luați pe Spike. Și la Sage, la Factory Rush, uite, mergi prin iarba asta, apoi vin repede la zona cu iarba foarte mică și apoi vii iar la zona foarte mare și apoi ataci dacă omoară foarte departe. Și în jocul ăsta este foarte bun 8-bit. Uite un coleg de al meu care are personaje foarte caragioase și nu se poate obține din caragiozitate și caragiosul este cu fața tristă și este ăsta și dansează și acum nu mai are internet. Am zis, nu mai are internet. Uite, tot la ăsta. Nu mai are internet. Vedeți? Ia cacană. Vedeți? Are
Este un PlayStation chiar caragios, v-am mai zis despre asta. Și acum noapte bună, chiar caragioșilor. Acum noapte bună, servitori de animații. Noapte bună! Să nu uitați de gluma cu 8-bit. Pa!